Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac niște tăiței cu varză. O să pun și puțin șunculiță sau bacon cerului. Acum haideți să eu am început să fac varza, după aia mi-am dat seama că nu v-am dat drumul la cameră. Din aia tare, dar cât de tare îi, așa de repede să face, știi? Că e crudă. Nu-mi place să o tai cu mâna asta. Mai bine doar pe răzătoare. Ce mai gătiți dumneavoastră? Chiar nu știu ce să mai fac. Dar nu știu, trebuie să fac varza asta că se strică. Suficient. Nici nu mai trebuie. Așa. Acum pun puțină sare. Mai pun puțin. Așa, acum cred că e. Da. Pun baconul ăsta mai mult pentru gust. Așa, o să tai și puțină ceapă, dar nu multă. Normal, ei nici nu pun ceapă, dar mie îmi place, parcă are alt gust. O să fac, cred că, și o supă de roșii sau de bulion. Și o să fac tăiței din aia la minut. Așa. Pun puțin ceapa. Sarea. Asta e greu până se încălzește. De după aia o să pun și tăiței la fiert. Trebuie să-mi pun sare în apă. Imediat începe să fiarbă și apa.
prima dată să-mi fac peței, că asta imediat fierbe. Punem și baconul ăsta aici să se instuie cu ceapa. Ia să-mi pregătesc eu ceapa pentru supă. Dau pe răzătoarea asta măruntă. Pentru supă eu am de ciorbă. Bă, pasta măruntă, vă spun de ce, că nu-mi place să o simt în supă. Ajunge, normal. Sora mea nici nu pune ceapă. Dar mie îmi place să pun. Acum dacă faceți mai multă, puneți mai multă ceapă. Da? Așa. Și cum se face. Acum o să pun puțină buia. Și punem din varză. Acum vedeți că dacă se vedeți ce puțin rămâne. Da, haideți, dragile mele, să punem macaroanele. Tăiți-i ăștia lor tășcuțele astea. Atât cred că ajung. Atât. Sare am pus. Acum numai să fiarbe. Așa. Baza a început să scadă. Eu o să încep să pun condimente maioran, piper,
Să pun eu și puțin cimbru, cam căpătat cimbru ieri. Știți că ieri m-am plâns, ieri sau înainte, nu mai știu când, m-am plâns de cimbru, că n-am avut cimbru ieri, la fasole. Și am primit eu o să pun puțină apă ca să nu stau tot lângă ea. Că altfel atunci tot trebuie să mestecați în ea, știi? Și o să pun puțină apă. Și mai completez dacă noi o să ne ocupăm de varză acum. De varză, de ciorbă. Le-am zis toate, nu? Destul. Hai să dau mai încet ochiul. Mare lucru dacă nu o să-mi sară, că a fost puțină apă în... Dar pun și apa imediat. A fost puțină apă în... Aici, cum am spălat oala, că am avut ceva rest de supă. Și... Așa o dinstuim puțin. Pregătim apa, pregătim bulionul. Eu să încerc să fac tăiței dintr-un nu fac mai mult, poate prea mult. Sunt puțină sare. Că bine miroase caca. Puțin broia. Și acum pun bulionul. Nu pun toată cutia, că iasă prea apă. Punem apă. Completăm cu apă. Pentru că e gros și atunci iasă prea... Așa. O să pun un cup de legume să fiarbă. Sau vegeta, puteți să puneți. Așa, și lăsăm să fiarbă, noi ne ocupăm de tăiței ăștia. Făină. Eu zic că am 2 linguri de făină
Acum depinde și cât e de mare ouă. Puteți să le faceți și beluștele așa mici. Faceți mai tare aluatul. Bun, atât ajunge și făina. Acum să fiarbă supa. Hai să ne uităm la paste, dacă fierb. Îmi spun aici și 2 cuburi de zahăr sau o lingură din asta de lor așa le face. E bun și pentru aciditate, dar așa ajunge suficient. Să vedem. Perfect. Hai să vedem la varză. Varza am început să moaie fain. Așa, pastele fierb. Să-mi caut o punguță mică. Punem aluatul ăsta. Așa. Dacă aveți pou și mai bine, că mai bine puneți. Eu o să încerc să tai cât de subțire, dar nu știu dacă pot, că pungile astea au dunga aia jos și aia mă enervează. Vedem ce a ieșit. La varză trebuie să fim atenți. Mai punem puțin apă, că nu vreau să mi-o ard. Bine completez așa cu apă. Astea le fierb. Așa încet am lăsat. Asta la început să fiarbă când trebuie. Nu fierbe. Haideți că revin când fierbe să pun tăiței.
Haideți să vă arăt. A început să fiarbă. Eu vreau să-i fac așa mai subțire, acum cum ies. Nu vă zic că asta când începe să fiarbă, fierbe. Să iau eu cuțitul. Dați cu cuțitul așa că merge mai rapid. Acum, și cât vreți de lungi să-i faceți. Ce fain ies. Vezi? Hai că mai avem puțin. Așa. Și gata. Deci ce fain ies. Acum dacă doriți mai scurt, faceți mai scurți. Trebuie să gust acum de sare. Chiar nu mai trebuie nimic. Am pus cubul ăla de... și e suficient. Hai să ne uităm și la paste. Pastele pot să le opresc, că gata. Eu le fierb așa cam 7-8 minute, după aia le las în apă ca să se umfle acolo în apă. Baza noastră merge super fain. Și uitați, dragile mele, supa mea e gata. Eu am, dacă vreți, mai mult peței, dar eu nu fac mai mult pentru că nu-i place la unul. Fie îmi plac peței, dar ei ea pune numai în zeamă din aia. Pun puțină verdeață. Și așa o lăsăm să stea. Baza noastră e gata. Uitați ce fain este făcut. Și acum punem pastele. O să pun pe rând. Asta e mâncarea lor de bază. Când auzi ce ai făcut azi de mâncare, și cu cartofi o să fac într-o zi, că mi-a zis-o, mă. Peței cu cartofi.
Asta e Krautfleckel și granadier mari și le ții cu cartofi. Și gata. Pentru mâncarea asta se bucură de la mic până la mare. Toți. Eu vreau numai să gust dacă e destul de sărat. Suficient. Și nu trebuie mai mult. No, și le las aici 2 minute. Și gata. Ca să combine gusturile. Oricum astăzi are gust mai bun, că am pus. Nu pun tot timpul șunculiță. De ce? Pentru că dacă rămâne și vrea nevastă sa, nepoată sa de la Viena, aia e vegană. Și nu vrea cu carne. Așa că, uitați ce bine arată. Puteți să faceți și mai roșii dacă vreți, la lor așa trebuie să arate. Ai gulașul e roșu și supa de roșii. Ok. Eu o să vă fac farfuria cu meniu când servim să vă arăt. Și uitați, dragile noastre, așa arată supa noastră de roșii cu tăiței la minut. A ieșit o bunătate. O să revin eu și cu felul 2 să vă arăt cum arată. Și am revenit cu felul 2. Uitați, așa arată și felul 2. A ieșit o bunătate. Deci pastele cu varză. O bunătate. Sper să încercați rețeta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!